Salutare fraților și bine v-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars. Suntem aici alături de fratele nostru Dario. Aveți canalul lui în descriere, să-i rupiți acolo butonașul ăla de subscribe pentru că face niște clipuri foarte interesante și merită susținere. Ok, acum hai să dăm și noi un Brawl Ball. Dăm niște meciuri. O să pregătim și un box opening noi. Ok, dau cu Daryl. Așa că rupeți și acum butonașul de like, abonați-vă și nu uitați să activați acel clopoțel, să fiți la curent cu toate notificările. Ok. Aparent acest jucător are, nu știu, bă, am uitat cum se numește brawlerul nou. Jackie. Așa, Jackie, da. Ok, uitați aici pe Jackie. O să m-a omorât. Este foarte OP, chiar dacă este super rară. Chiar mi se pare un brawler OP. Dar nu contează. Hai să câștigăm acest meci. A primit și remodel Daryl. Și nu la gol. Fa. Murim. Te merip. Mi s-a părut că de puțin de mici. Ah. Hai. Gol. Perfect. Super acolo. Ok, bun, hai. Ok, acolo folosesc super Dynamite. Intrăm aici cu super. Mi-a dat. Mamă, ce pas i-am dat urât acolo. Îi dai cu super dacă avem de unde să. Holy. Ok, nu contează, sunt acolo băieții mei. Poate reușim să dăm gol. Ok, bun. Hai să vedem. Unde este mingea? Este la ei. Bun, perfect. Am intrat frumos. Ok, poate reuși să dau un gol. Nu, a prins acolo. N-am reușit. Nu contează. Dăm pasă. Ok. Mi-aș dori și un gadget din ăla, că știi că sunt ca un fel de star power, dacă mult mai OP. Ok, va fi overtime. Nu, bun, nu mi-a dat acolo gol. Dăm super frumos. Bun. Cel pe roza, gadgetul pe roza mi se pare super tare pentru că faci boscheți, omule. Plantezi boscheți. Ce mai lipsește pe jocul ăsta? Să faci și pereți. Perfect. Ok, bun, hai să reușim să câștigăm. Ok. Hai, tragem la tine. Nu? Bun, frumos. Hai. Gol, băieți. Vin și acum. Ok, am superul. Poate reușesc să fac ceva, să dau un gol cu superul. Va fi greu. Nu, sper să nu mor. Am murit. Ok, bun. Perfect. Nu a câștigat nimeni. Ok, au jucat foarte bine băieții mei din echipă. Ok. Hai să mai dăm un match. Cu cine să dăm? Hai să dăm cu Rico. Din câte știu, ca să vă pice, ca să aveți șansa la brawler ca să aveți șansa la gadget pe un anumit brawler, trebuie să aveți peste level 7, adică de la level 7 în sus. Ok, aici Dario aparent are un gadget pe Colt. Cel care încarcă gloanțele l-are pe acela. Ok, bun.
Nu mai stăm în discuții, hai să câștigăm acest meci. Sper că se aude Brawl Stars, dacă nu se aude asta este, îmi pare rău. Vreau să mă aud și eu. Nu. Cât de aproape să-l omor pe acel Poco, în prime nu contează. Că mingea este la băieți, ok, atât pas acolo. Mam. Ce măsură poate să fac acest Poco ceva? Mamă, ce gol frumos! Ok, bun, 1-0, hai. Câștigăm meciul ăsta. Trebuie să-l câștigăm. Nu trebuia să dau super, pentru că nu e chiar atât de bine, dar nu contează. Hai băieți. M-am panicat, am dat toate hiturile. Hai să încercăm să omorâm pe această Jessie. Ok, pas acolo. Dar... Mama, a câștigat, perfect. Frumos. Să jucăm așa cu pase. Ok, bun. Nu uitați de like, băieți, dacă sunteți abonați adevărați și vreți să mă susțineți. Dați un like. Hai să mai dăm tot curico. Apoi dăm și niște duo. Ok. Așteptăm. Ok, hai că am intrat acum în meci. Bam. Mori. Perfect. Hai cu golul ăla, nu pot. Super. Ah, cât de aproape. Nu e nimic. Este Dario aici. Haide. Okay. Și-a dat gadgetul și-a încărcat gloanțele. Gadgetul se poate folosi doar de 3 ori în meci. De 3 ori în meciul ăsta, de 3 ori în meciul viitor. Care îl va da? Dăm aici superul să rămânem pe acest el primul. Bun. Dar păcat. Hai mă, ce faci cu mingea? Nu te duci în poartă. Ok. Nu m-am omorât. Ne de gol. Ah. Că aproape am superul de nou. Mai leun. Ok, hai, dai gol. Nu pot să... Wow, o joacă super bine el primul ăla. Deci chiar super bine joacă. Tot respect. Cât de bine poate să joci. Nu contează. Dăm niște două. Hai să vedem ce mapă este. Ok, mapa asta... Pe mapa asta cred că voi juca cu Leon. Sper să mă aud și să nu vorbesc încet. Unde este Leon? Aici. Îi dăm cu. Ok, bun, hai să câștigăm. Nu uitați să dați un subscribe acolo și la Dario, pentru că merită. Ok, hai să las pe tine să iei energy drink-ul. Aici este cineva. Verificăm toți boscheții. Hai pe el. Frumos. Bine acolo. Să las pe Dario să iei energy drink-urile pe care putem lua, bineînțeles. Chestia acolo sus un Dynamite Orange cu skin-ul cel nou. Eu nu l-am pe shop.
Este cu star point din câte știu. Nu, am murit acolo, dar nu-i bine deloc. Să nu fie nimeni acolo, ok, să mă duc în sus. Este o șele aparent aici. Că aproape am omorât-o. Dau un damage foarte tare cu leul. James acolo cu energy drink. Și Nita. Nu. Ok, showdown. Nu am ce face, e imposibil să o bat. Dar, pentru primul meci de solo, de două, eu zic că e bine. E cu doi. Hai să dăm play game. Aia, pe nu. Super bine. Mă uitam și eu aici pe chat. Ok, bun, hai cu cine să mai dăm, hai să dăm cu Poco. De Poco. Unde mă Poco? Aici. Nu, am dat try. N-am vrut să dau try. Ok. Dăm select și dăm play. Ok, pe Poco aparent eu pot câștiga gadget. Pentru că am power 7. Peste power 7 și este bine. Ok, hai. Dă-i ready. Ok, are skin-ul ăsta pe el. Bă, sincer, este un skin drăguț. Merită pentru 500 de star points. Ok, hai să luăm acest an. Este ce frumos s-a jucat acolo. Până nu pot atinge, pentru că lăsați că mă iau aici în drink-ul meu șmecher. Wow. Chill, băiatul. Deci frică de boscheți ăștia. O prea târziu am dat heal. Dă-i. Avea gadget. Ah! Încă un loc cu 2. Ok, este bine. Este super bine. Ok. Cu cine să mai dăm? Hai să dăm cu Mr. P. Mr. P. Ok. Hai să dăm un Gengrab atunci. Pe roza pot avea de da, ok. Deci este super tare de pe roza pentru că platezi boscheți. Ok. Ready. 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 Ok, pe Mr. P nu pot avea gadget, dar nu este nicio problemă pentru că să-i dau eu upgrade la power 7. Este un mis care apare, nu are acel skin. Înțeleg de ce nu are acel skin. Da, eu nu l-am dat. Pentru că nu l-aveam pe shop. Și nici nu am star points destule. Pe 500 mai exact. Nu prea m-am băgat bine că voi muri. Ok, am murit acolo M. Dar gemurile, de ce nu sunt? Ok, nu este bine gemurile, nu săr. Ok, am murit acolo. Nu-i problemă, bine, dar eu, frumos. Nu, am mers în 600.
Mai e problema că se duce Dario pe el, cred. Trebuie să ne primăm. E problema, mă duc primul ăla. Să și iem de aici, va trebui să omorâm, da. Chiar prima nu ce face acolo. Ok, încă 4 gemuri, încă 3 gemuri. Nu. Ok, bun. Bate eu gemuri. Încă 3 gemuri, băieți. Hai. Mamă. Nu-i bai. Tot conducem la gemuri. Ok, hai în bază. Nu, stați chill, băieți. Fața locurile voastre, nu vă ambalați. Celtic trebuie să moară neapărat. Ok, o să iau bomba asta în cap. Perfect. Câștigat. Ok. Bun, ce să mai dăm? Hai să jucăm un heist. Să vedem ce mai este ok. Showdown, ok, dăm showdown. Cu cine să jucăm? Hai să jucăm cu Obi. Am acest skin pe Obi. Așteptăm. Sper să mă aud cât de cât bine. Dar ca să fiu sigur. Ok, nu era chiar atât de tare brostasul. Ok, să luăm acest chest repede. Mergem aici, mai este unul. Este și un Dariel aparent. Și piper, un piper. Am crezut că vine, dar pare n-a venit. Hai că am dat. A jucat-o super tare. Wow. Chileanu. Super bine a jucat. Acea Piper. Sperăm să nu murim. Nu? Ok, nu-i bai că mă respawnez la coș. Ok. Mă doar un singur power-up. Nu. Ok, ușor. Cerbo. Uite, o turetă. Și Penny. Oh, super frumos acolo. Frumos. Cerbo are suc. Mamă, al 3-lea meci de showdown cu locul 2. Ok. Mai dăm un mecian. Nu, de fapt, hai să schimb brawlerul. Păi da, cu calm. Ready. Stai să văd că a scris ceva. Nu. Ok.
ce frumos am prins acolo pe amândoi. Ce-a fost aia? Ce-a fost aia? What? Nu mai dăm un meci, mai dăm. Hai, ready. Hai să vă spun un mic. Dacă tot... Vedeți aici la Carl în poză că el între ochi are fucking o cum îi zice, mă, o bandana din asta la ochi, la ochelari. Are oare de culoare mov. Dacă intrăm pe el, nu are de culoare mov, are de culoare roșie, maro. Vedeți? Ok, hai să-i dăm. Bă, da, lăsați-mă. Ok, hai. Dăm meci? Ok. Ce ți-a părere la cel tare? Să rup. Ok, cam acesta a fost și episodul, fraților. Nu uitați că dacă v-a plăcut să dați un like, să vă abonați și să activați acel clopoțel dacă vreți să mă susțineți. Nu uitați să dați un subscribe, un super mare subscribe acolo și la Dario. Aveți canalul în descriere. Ajută și pe foarte mult pentru că postează clipuri interesante și cred că merită susținere. Și follow pe Instagram și la mine și la el, link-urile le aveți în descriere. Păi, cu voi a fost Ștefan, noi vom vedea data viitoare. Pa, pa!